Idei ușoare de artă de perete de Y. Vrei să-ți faci camera să arate frumos? Încearcă să faci artă de perete ușoară. Nu trebuie să fii artist. Iată câteva idei distractive. În primul rând, folosiți frunze și flori. Pune-le pe hârtie și pictează în jurul lor. Scoateți-le pentru a vedea o imprimare frumoasă. Puteți folosi și butoane. Lipiți nasturi colorați pe o bucată de hârtie pentru a realiza un model sau o imagine distractive. Este foarte ușor și arată grozav. O altă idee este să folosiți șiruri. Înmuiați șirurile în vopsea, apoi apăsați-le între două pagini. Scoateți-le pentru a crea linii și modele interesante. În cele din urmă, fă artă cu cuvinte. Alege un cuvânt care înseamnă ceva pentru tine. Scrieți-le frumos pe hârtie. Apoi pictați sau desenați în jurul lui. Acest lucru adaugă o notă personală camerei tale. Încercați aceste idei pentru a vă crea propria artă de perete. Este un mod distractiv de a-ți schimba camera. Și tu ai făcut-o.